Salutare oameni buni, numele meu este David și ne aflăm pe serverul Addicted 2, mai exact pe Skyblock. Alături de noi este un prieten numit Ștefi. Salut! Hai să încep. Da. Dacă vă întrebați de ce avem deja un crafting table, aici două chesturi și încă un chest și sabie de diamond și mai multe, motivul este că am făcut mai multe conturi și mai multe insule și povestea. Da, păi s-a întâmplat extorsiune și a trebuit să renunțăm la ele. Da. Ce așa lungă poveste. Copucel. Bun, mai avem cabel. Hai să facem generator. Sau nu, hai că facem. Sau fă din pământ, nu sparge. Sau sparge. Mă, nu era bine. Okay. Aș vrea să vă spun câteva lucruri despre mine. Mă numesc David, am 13 ani, locuiesc în Pitești. Nu știu ceva ștefan. Hai mă, fac generator să faci tu. Să vadă lumea cum dai greș. Da, știi cine sunt eu, mă? Ștefan. Ai greșit din prima. Bani. Mă gândeam că te duc în era. Dacă ați apăsat butonul de like și un subscribe, m-ar ajuta foarte mult. Ne-ar ajuta. Da. Nu ești singur. Așa-i, mă. Foc. Hello. Ați văzut, da? Ați văzut. Toată lumea a văzut prostia lui. Dă-mă Hai, încoace că... Ești prost de bubu. Ia, noroc cu mine că... Prostia are picioare scurte. Bravo. Da, gata, acum merge. Ce rău? De ce nu mergem o să pun bloc? Bă, pleacă de acolo. Vezi că e spune. A? Bă, omule. De ce nu mergem o să pun bloc? Dă-mă încoace că deja... Ești. Nu, mamă. Dă-mă, dă-mă. Ți-am spus că ești fierbinte. Unde? Așa, mă. Vezi că tot eu fac? Bravo, aruncă-le în lavă. Știi că nu s-a pierdut niciuna, da? Ba da, dacă te duci în Ba, lavă... nu s-au dus în lavă, sunt la mine. Oh. Nu știi de faza asta? Și dacă una se duce în lavă și una e în apă, se atrage una pe alta și pică în mijloc. Prostule. Ce faci, mă? Fac de astea ca să nu cadă în apă. Acest episod nu prea va fi cine știe ce, că de suntem la început și... Uitați-vă și voi la omul ăsta ce... Bă, nu! Cum spuneam, nu va fi cine știe ce, că suntem la început și... aș vrea să mai spun că nu o să joc off camera, deoarece eu dacă joc off camera fac o grămadă de chestii. Gen, dacă acum încep să filmez off camera, nu mă mai opresc până mai acum. Nu știi? Dăm, turnă șciop. Mersi. Fede, dacă ai greșit ceva, eu mă duc și spate. Ia spate. Azi. Aha. Pam. Blocat. Bă, nu! A căzut. Nu bai, mai avem unul. Ce-a căzut, mă? Nimic. Nimic din ce să știi tu că fac. De-abia aștept să văd realizarea lui. Cum? De-abia aștept să văd realizările. Știu, nu? Am mai avut o insulă și am făcut Dita mai fortăreața. E mai tine târnă cu? Târnășchiopul, da, e la mine. Dau. Nu ți-l dau.
Fă altul, ia, fă și tu altul, că avem... Unde sunt toate diamantele? Aici chest. Fă și tu din altceva, fă din lemn. Da, fix. Fă din piatră, mă. Cum de aici? Dar faci din diamant, nu? Da. Tu vezi că mă curc? Nu. Hai mă, fă. Vezi că am pierdut 3 diamante. Fă la mine. Ah, la tine. Am avut și o băcuță. Am avut. Da. Dar de ce a murit? Nu știu, nu se știe, taci. Nu știe, nu. Nu se va ști niciodată că un prost a împins-o. Oare cât am filmat? Bă, Ștef, de cât timp am filmat? A, da, am mai încercat o dată să filmăm pe o insulă și nu filma. Și a trebuit să resetăm toate. Te mănâncă? Tu ce faci, mă, mă miroși în cap? Da. Ai mărseață. Pa. Uite-te în sus. Ne bai. Dacă ești amabil, aruncăm și noi un topor. Da. Tu ești făcut să muncești acolo. Hai. Eu construiești, tu muncești. Ai văzut ce casă șmecheră am făcut, nu? Dacă vreți, am filmat și casa cum arăta înainte să o ștergem. Auză-l și minează. O să jucăm și Skywars și Factions și... Depinde ce vreți. Și Sam dacă doriți. Sau CSGO. Sau Aircraft Simulator 2. Ce vreți? Da, ce vreți. Am și bani să le-au pe toate. Păi eu le-am, e la mine și filmez la mine. Glumeam, mă. Deci dacă aveți o părere despre un joc sau ceva și vreți să-l jucăm, eu alături de Ștefi, sau Ștefi alături de mine, să ne spuneți. Că-l vom juca cu cea mai mare plăcere. Da. Alo, tot și cu mine, a? Ah, ce-am putut. Nu uit. Ștefi? David. Ștefi? David. Ștefi? Da. Ce faci? Freci! Ce fac? Ce frumos? Cum ai prins? Glumesc. Te-am prins, a? Da. Ghete-te la el cu muncește. Nu ți-e foame, mă? Na, papă și tu. Aseară a fost și un event, cât timp Ștefi dormea. Eu participam la el. Ia auzi acum mănâncă, că ne mâncat. Ce-ți place ție să minezi acolo? Pentru asta m-am născut. Te simți, a? Să pui tu tot cablul într-un chest. Ok.
Dacă vreau. Nu că dacă vrei, îl pui. Sau mă arunc cu el. Sau acum îți dau kick. Ce faci, mă? Ce faci? Știi unde stau, nu? Da. Hai Ștefi că încheiem aici episodul. A? Hai să încheiem episodul aici. A început și ploaia când mă aude că închei. Păi vezi. Ce-ar fi acum să zic că nu închei și să fie soare? Ok, nu-l închei. Bă, dă soarele. Măcar pe mine nu mă plouă. Bă, nici pe mine. Că dacă te uiți în sus, ai un strat și pe tine nu te plouă. Păi eu am un bloc. Vino mai, vino afară să vezi. Uite-te în sus, vezi că e o gaură în sus, în sus. Hai Ștefi, vino aici. Nu. Hai mă, vino odată. Acum nu. E, dacă nu vii. Deci acesta a fost și episodul. Ba, n-a fost nimic. Eu am fost David, N-ai fost el nimeni. a fost Ștefi. N-am fost nimeni. Dacă... Nu s-a încheiat episodul aici. Ba da. Ba nu. La revedere. Nu.